Salut și bine ai venit la lecția de nutriție! Noi suntem Iulia și Ioana, nutriționiștii Uelo. Și o să învățăm împreună să mâncăm echilibrat. Dacă vrei să ne cunoști mai bine, ne găsești pe pagina Uelo, alături de multe jocuri și provocări. În lecția de azi vom învăța de ce trebuie să mâncăm echilibrat, cum să ne alcătuim o farfurie sănătoasă și care sunt mesele principale ale zilei. Te-ai întrebat vreodată de ce mănâncă oamenii? Mâncarea este combustibil pentru corpul nostru, exact așa cum o mașină funcționează pe benzină, de exemplu, și noi avem nevoie de combustibil. Dacă te întrebi la ce ne folosește combustibilul pe care ne-l furnizează mâncarea, află că nu este doar pentru mișcare, deși, într-adevăr, noi ne mișcăm mereu când suntem treji, fie că umblăm, urcăm scările, facem duș sau facem sport. Noi folosim cea mai mare parte a combustibilului, aproximativ 60%, ca să ne funcționeze organele. Creierul, inima sau stomacul nostru sunt doar câteva exemple dintre marii consumatori, chiar și atunci când dormim. Mâncarea ne ajută și să ne dezvoltăm, să creștem mari și puternici. Un alt motiv pentru care are nevoie corpul nostru de combustibil este pentru ca sistemul imunitar să funcționeze bine și să facă față ușor virusurilor și bacteriilor. Tu ce zici? Oare avem nevoie și de combustibil atunci când stăm nemișcați? Da, deoarece noi avem nevoie de combustibil ca să ne funcționeze organele, să gândim, să ne dezvoltăm și să ne funcționeze bine sistemul imunitar. Tu ai auzit de regula lui 5? Fiecare dintre noi avem 5 degete la o mână. Așadar, pe parcursul unei zile, noi vom avea 3 mese principale și 2 gustări între acestea când simțim nevoia. Ca să funcționăm bine, noi trebuie să-i furnizăm corpului nostru energie pe parcursul întregii zile. Regula lui 5 este un mod simplu prin care putem să învățăm cum să facem asta. Tu știi care sunt cele 3 mese principale? Micul dejun, prânzul și cina sunt cele 3 mese principale pe care trebuie să le respectăm într-o alimentație echilibrată. La fiecare dintre aceste mese putem alcătui o farfurie sănătoasă în 3 pași simpli. Pasul 1. O jumătate din farfurie o vom umple cu legume cât mai colorate, de exemplu ardei, morcov, brocoli, spanac, varză sau vinete. Pasul 2. Pe un sfert din farfurie vom include alimente bogate în proteine, cum ar fi oul, peștele, carnea, lactatele sau leguminoasele. Pasul 3. Ultimul sfert îl vom acoperi cu o sursă de cereale, precum pâinea, orezul, cartofii, pastele sau porumbul. Arată-ne cum ar arăta pentru tine o farfurie de prânz ideală, cu alimentele tale preferate, ținând cont de modelul farfuriei sănătoase. Alimentele bogate în proteine ne vor ajuta să construim țesuturi, organe și să ne întărim sistemul imunitar. Aceste alimente sunt și cele care ne țin cel mai mult de foame. Cerealele ne vor da energie și astfel vor funcționa bine creierul și celelalte organe, dar ne vor ajuta și să facem mișcare. Legumele sunt bogate în apă, vitamine și fibre și ne vor ajuta să avem o digestie bună. Care dintre cele 3 componente din farfuria sănătoasă te vor ajuta să faci temele mai eficient? Proteinele, cerealele sau legumele?
cerealele. Noi, oamenii, suntem mai activi în prima parte a zilei și mai puțin activi spre seară. De aceea, ultima masă pe care noi o consumăm, adică cina, ar trebui să fie cea mai mică dintre toate. Astfel, alimentele mai consistente, cum ar fi carnea de porc, carnea de vită, cașcavalul, smântâna sau untul, le vom mânca doar la masa de mic dejun sau prânz. La cină vom mânca alimente ușoare, precum peștele, carnea de pui sau brânza de vaci. Oare toate mesele principale pe care noi le consumăm pe parcursul unei zile ar trebui să fie egale? Răspunsul corect este nu. Cum ar arăta pentru tine o cină perfectă cu alimentele tale preferate, ținând cont de modelul farfuriei sănătoase, dar o masă de mic dejun? După o masă principală, trebuie să luăm o pauză din a mânca pentru cel puțin 3 ore ca să lăsăm mâncarea să treacă prin toate etapele digestiei. De lucrul acesta ne putem aminti foarte ușor privind iar la palma noastră. Avem spațiu între degete. Cu siguranță te-ai gândit și tu ce putem face când ni se face foame între două mese principale. O gustare din fructe, lapte, iaurt, legume sau nuci ne poate menține nivelul de energie constant până la următoarea masă. Este bine să ronțăim mereu ceva pe parcursul unei zile? Nu, după o masă principală trebuie să luăm o pauză din a mânca pentru cel puțin 3 ore ca să lăsăm mâncarea să treacă prin toate etapele digestiei. Cel mai interesant mod de a învăța este prin joacă, așadar, hai să creăm împreună farfurii sănătoase. Vom porni de la un aliment pe farfurie pe care îl vom identifica, vom descoperi în care parte a farfuriei îl încadrăm, la legume, la proteine sau la cereale și vom completa farfuria pentru a obține o masă principală corectă. Haideți să aflăm împreună cum arată o masă de mic dejun echilibrată. Întotdeauna vom umple jumătate de farfurie cu legume. Cu cât sunt mai colorate, cu atât vom avea mai multe vitamine și minerale. Noi am folosit salată verde, roșii și castraveți. Partea proteinelor am acoperit-o cu un ou fiert, iar partea cerealelor cu pâine integrală. Masa de prânz o vom alcătui tot după modelul farfuriei sănătoase. Vom începe cu jumătate de farfurie legume, iar nouă ne place foarte mult brocoli, iar pentru un plus de culoare și vitamine am adăugat și roșii proaspete. Sfertul cerealelor este reprezentat de cartofii copți la cuptor, iar partea proteinelor este acoperită de pește, un aliment foarte important deoarece pe lângă proteine conține și omega-3 și vitamina D. La cină am ales o masă ușoară, cu jumătate din farfurie legume, bineînțeles. Orezul ocupă un sfert de farfurie, reprezentând cerealele, iar o proteină ușoară pentru masa de seară poate fi pieptul de pui la grătar. Acestea au fost farfuriile sănătoase propuse de noi. Tu ce alte variante ai face? Dacă v-a plăcut activitatea noastră și nu vă este frică de o provocare, vă invităm să vă jucați împreună cu noi în aplicația Uelo mai multe jocuri distractive pe teme de nutriție. Pe data viitoare!